Salutată mea, am pus un episod de Prison de pe un server, acesta este același server, dar de data asta facem Survivor Games. Și n-am pus de când am început Survivor Games-ul, pentru că mai sunt 90 de minute din meciul care trebuie să se termine și să intrăm noi. Adică eu singur. Da. Termină 60 de secunde, deci un minut, mă plimb pe aici, fac ce vreau eu. Pum, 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 pum. Da, bun. Deci, da. O să apară, o să apară serii noi. O serie care nu știu cum să se numesc încă. O să fac cu un prieten mai mare decât mine, desigur. Și cu... Sunt intimidat să uite cineva la mine. Și, da. Unde îs? Vai de capul meu, nu știu ce să zic, bă. Deci m-au scos din joc.